Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la două citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți la modul general vorbind. Poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană și avem numărul 1, cristalul mov, numărul 2, cristalul argintiu. Și acestea fiind spuse, ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Și începem cu cei de la numărul 1, cei care ați ales cristalul mov. Haideți să vedem, dragii mei, relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți, la modul general vorbind. Hai să vedem ce trebuie tu să cunoști, care sunt mesajele în acest moment, ce trebuie tu să știi. Ce gândește, ce simte, ce face, ce este la baza manifestărilor acestui om în acest moment când tu ai intrat pe acest videoclip. Hai să vedem. În momentul de față văd un oarecare stres, da, pe care îl simt aici între voi. Este, nu știu, ceva puternic, ceva intens, 4 de cupe, e ca un moment de plictiseală, de oboseală. Cineva se simte obosit, plictisit. Un refuz văd aici, da? Dar pe de altă parte mai văd foarte puternic și faptul că cineva are parte de o victorie, de o bucurie, dar parcă a obosit sau parcă ceva nu este așa cum pare. În momentul de față spuneam de 9 de spade. Este clar aici un stres care este între tine și cineva anume sau între tine și ceilalți. Poate are legătură cu un refuz, poate are legătură cu ceva important. Da? Să vedem. 9 de spade. O întâlnire, deci o discuție care a avut loc, poate este o discuție de final, este o discuție care are legătură cu o decizie în unele cazuri. Deci aici s-a luat o decizie sau urmează să se ia o decizie. Să vedem regele de cupe la baza manifestărilor tale, o conexiune aici cu zodii de apă, rac, scorpion sau pești. Tu aici ești o persoană sensibilă în acest moment. Văd că treci printr-o perioadă în care este nevoie să-ți asculți foarte mult intuiția. Văd că îmi apare aici o carte a norocului, o carte a bunăstării, a armoniei, a păcii. Și este clar un final, da, o etapă de mari transformări prin care tu treci în acest moment. În acest moment. Și are legătură cu un drum, cu o mutare. Are legătură cu faptul că lucrurile în sfârșit încep să se miște. În inima ta avem 3 de cupe, o bucurie mică pentru sufletul tău. Poate are legătură cu o întâlnire cu persoana iubită, o veste bună pe care ai primit-o sau pe care urmează să o primești. Tot 3 de cupe, să știi că înseamnă o primă victorie pe care tu o ai. Tu te bucuri de ceva anume. În cadrul unei discuții, în cadrul unei întâlniri, aici cineva și-a urmărit propriul interes. Da? Pe de o parte te bucuri, pe de altă parte ceva nu-ți convine. Da? E o senzație că e ca și cum te simți mințit, furat. Pentru unii văd aici clar o energie de triunghi amoros. De triunghi amoros. Mai avem apoi un 3 de spade în mintea ta. Uite, poate consider că ești dezamăgit de ceva, de cineva anume. Poate să fie și un moment în care tu vezi iubirea ca fiind ceva rațional, ca fiind ceva diferit. Și este vorba despre o bucurie neașteptată pentru sufletul tău. Tristețe. O bucurie neașteptată pe care cineva o are. E o bucurie neașteptată, dar în același timp văd și tristețe. Eu nu prea înțeleg. Legat de dragoste.
legat de un contract, de un inamic, legat de căsătorie. Regina de spade în exterior. Deci, interesant, deci tu ești o persoană mai emoțională, e ca și cum pui totul la suflet și aici ai legătură cu o persoană mai rece, mai detașată. O conexiune cu zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, în unele cazuri. Dar văd și o persoană care poartă uniformă sau o persoană care lucrează cu mintea. Da? În exteriorul tău eu văd o oportunitate foarte mare, văd bucurie, armonie, succes, văd lucruri pozitive. O pierdere, uite, cineva evită, da, să te piardă, e ca și cum cineva este cu ochii pe tine, cineva vrea să te vadă, cineva vrea să te simtă. Este o persoană de la o instituție publică, da, de la care aștepți un răspuns, poate o bancă, poate ceva important, știu eu. Mai văd și o conexiune cu un bărbat mai în vârstă, cineva care te păzește, cineva care ți este alături. E cineva care ia multe hotărâri, deci e o persoană care cumva aprobă contracte sau cineva care dezaprobă. 6 de cupe, următorul mesaj, deci o legătură cu un copil sau cu o persoană mai tânără, mai văd aici. Cuiva este dor de tine. Este cineva care să știi că deja a luat o decizie, deja acționează într-un anumit mod. Dar este clar aici o conexiune cu un suflet pereche în cele mai multe cazuri. Cineva care își dorește să fie oficial cu tine, cineva care își dorește o relație serioasă. Mai văd o atracție puternică între tine și cineva anume. Și în acest moment este o persoană aici care este foarte hotărâtă pe sentimentele sale, pe ceea ce își dorește poate de la tine. 9 de monede. Văd aici pe cineva care are o foarte mare încredere în propria persoană, cineva se simte încrezător alături de tine, cineva își dorește ceva stabil, ceva serios, dar dacă aștepți o sumă de bani sau dacă aștepți un răspuns din punct de vedere profesional, acesta să știi că vine și este un răspuns pozitiv pentru tine. Da? Posibil să fie vorba despre un contract, da? Mai văd pe cineva care nu are nevoie de foarte multe lucruri în relația asta. Deci te simte foarte, foarte bine acest om. De ce este această stare de... Uite, cineva nu apreciază banii sau cineva consideră că este într-o perioadă în care nu se simte apreciat. Uite, o lună de miere, bucură-te de timpul petrecut împreună, deci o vacanță, ceva. Discuții sincere, văd aici, discuții sincere, de la suflet la suflet. Și mai avem să te iubești pe tine în primul rând, adică respectul față de tine, da, are un rol foarte important în acest moment. Pentru că văd aici că a fost o decepție, este adevărat, cineva a purtat o mască falsă, dar acum văd că lucrurile cumva merg într-o direcție mult mai pozitivă pentru tine. Vreau să văd și un mesaj din partea acestui oracol, ce trebuie tu să cunoști. Hai să vedem. Și avem bani, un noroc foarte mare, foarte multă apreciere văd și ceva legat de o justiție, de un document. Zona aceasta legală, poate chiar o dreptate pe care cineva o face privind o sumă de bani. Încet. Ceva care se mișcă încet, ceva care te protejează. Ai o protecție mare aici. Și cineva care a dat startul unor demersuri, unor schimbări, dar acestea să știi că se mișcă ceva mai încet. O să te rog să adresezi o întrebare și îngerii îți vor răspunde. Wow, răspunsul este nu. Și mai avem oportunități.
Uită-te pentru după un semn. Deci tu ai niște oportunități, ai abundență, ai tot ceea ce ție îți trebuie, da? Schimbări mari și fericite, cel puțin într-un an din acest moment din care noi discutăm, lucrurile vor fi cu totul și cu totul altfel. Dar este important să ai încredere. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și astfel mă puteți ajuta. De asemenea, dacă dorești, poți să apeși și butonul de mulțumire, m-ar bucura tare mult. Dacă dorești, poți să distribui acest videoclip, poți să recomanzi canalul persoanelor dragi ție și aceste aspecte m-ar ajuta foarte, foarte mult aici. Și pentru cei care doriți citiri pe zodii, vă aștept cu drag pe celălalt canal de YouTube. Acolo aveți previziuni pentru toate zodiile în fiecare zi, în fiecare săptămână. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales cristalul argintiu. Hai să vedem așadar relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți la modul general vorbind. Hai să vedem, dragii mei, mesaje, ce trebuie să cunoști, ce trebuie tu să știi în acest moment, ce gândește, ce simte și ce intenționează în legătură cu tine. Wow! Multe mesaje. Persoana asta este agitată. Da? Ceva se mișcă foarte greu. Și mai văd faptul că tu ai legătură cu o persoană serioasă, o persoană pe care te poți baza. Este o persoană sigură pe ea. Asul de spade. Foarte interesant. Seamănă mesajul cu cel care a fost la numărul 1, dar doar seamănă, momentan. Vedem spre final ce este. 8 de monede, 2 de cupe, judecata, văd o revedere cu o persoană dragă ție. O legătură cu partea aceasta cu munca, deci poate rezolvi ceva legat de muncă sau îți intră niște bani. Mai văd aici că cineva lucrează, poate lucrezi împreună cu o persoană la ceva anume, împreună cu partenerul, faceți niște activități împreună. Un moment în care cineva vrea să repare această relație, deci parcă sunteți în construcție. Asul de spade, deci aici eu văd multă sinceritate în această relație, în această situație. Văd o victorie pe care o ai împreună cu acest om sau poate chiar o soluție pe care cineva o găsește. Un nou început, văd. O decizie importantă. Da? Este un nou început mai rece, este un nou început diferit. Discutăm despre noi activități, noi lucruri care au apărut între voi sau care urmează să apară. Dar asul de spade spune foarte clar despre o decizie, despre o hotărâre. 4 de spade la baza manifestărilor tale. Deci vrei să te relaxezi, vrei să te simți bine. Patru de spade înseamnă liniște, înseamnă vacanță, pauză. Gelozie. Uite, e ca și cum stai și te gândești la niște vorbe pe care cineva ți le-a spus. Stai și te gândești la niște mesaje pe care le-ai primit. Ești într-o așteptare. 5 de bâte în inima ta, deci ești cam agitat aici. Poate gelos, poate agitat în legătură cu această persoană, poate chiar din punct de vedere personal ești prins cu mai multe lucruri în acest moment. Și este ceva legat de un bărbat din viața ta. Dacă ești femeie, deci fie în legătură cu acest om, fie este ceva legat de bani la mijloc. Deci aștepți bani sau trebuie să dai bani.
preot. Deci e ca și cum spui, bun, dar omul ăsta nu este corect, nu este drept, nu este cinstit. Mai văd și niște tensiuni legate de o relație serioasă. 7 de spade, da, în mintea ta, uite, e ca și cum consider că ești mințit, furat, trădat. Este și un moment în care este bine să-ți mai urmărești și propriul tău interes. Ești foarte sigur pe tine, da? Dacă ești femeie, văd aici că poate aștepți un răspuns legat de o instituție sau poate ai primit deja un răspuns de undeva anume. E ca și cum îți urmărești interesul, îți urmărești inima în toată povestea asta. Da? E ca o dezamăgire în alte cazuri. Cavalerul de monede. Spuneam că este cineva aici în jurul tău care se mișcă foarte lent și această persoană se mișcă încet și sigur sau o situație din viața ta se mișcă destul de greu. Este cineva care, știu eu, este cumva la distanță de tine și este cam agitat în acest moment. Și văd ceartă, furie, deci cineva care este în întârziere. Da? O persoană care consideră că este într-o întârziere. Poate să fie și o persoană mai materialistă. Pajul de spade, următorul mesaj. Pajul de spade vorbește despre faptul că persoana asta sau cineva din jurul tău este foarte curios în ceea ce te privește. Vrea să știe tot despre tine. Vrea să știe tot ce faci, unde te duci, vrea să știe tot despre toate. Cineva este curios în legătură cu un final. Cineva este curios dacă te-ai despărțit. Cineva este curios dacă ai reușit să rezolvi ceva anume. O bucurie neașteptată, mai văd aici, pentru unii. În unele cazuri simt aici un triunghi amoros, dar mai simți și pe cineva care evită să-ți spună că te iubește, evită să-ți spună că îi place de tine, evită să-și arate, da, sentimentele. 2 de bâte. Omul ăsta se uită în 2 direcții sau încearcă să se combine cumva în 2 moduri. Mai văd și o persoană care își dorește ceva cu tine pe un termen lung și foarte lung. O întâlnire cu cineva. Persoana asta și-ar dori o întâlnire cu tine. Sau uite, poate aici primești un răspuns legat de zona străinătății. Legat de un noroc foarte mare. Dar, repet, tot simte energia unei persoane care se simte atrasă de tine, doar că nu are curajul să spună. Sau are alte lucruri pe cap. Are alt stres, altceva. Simt aici o energie cum că ceva nu a ieșit bine sau ceva de genul acesta. Pentru că, uite, totuși văd pe cineva cu o speranță foarte mare în același timp. Hai să vedem oracolul ce zice. Ce trebuie tu să știi? Ceva magic. Cineva se simte vrăjit de tine. Wow! Păi, dragilor, cineva e atras maxim. Deci persoana asta este extrem de atrasă de tine. Ceva se închide, începe altceva. Avem distanță, călătorie. Transformare. Deci aici ceva se transformă în urma unei călătorii. Să vedem îngerii romantici ce zic. Au ieșit 2 mesaje. Îngerii spun să vă cunoașteți puțin mai bine unul pe celălalt.
Trebuie să vă cunoașteți mai bine pentru a crea o legătură mai puternică. Sentimente romantice care merită explorate. Da? Mai avem o nouă iubire, o nouă persoană care are noi sentimente. Pasiune. Deci, poate unii, repet, simt că sunteți într-un triunghi amoros sau îți place de cineva și omul ăla e în altă relație. Iar dacă ești o persoană singură, aici clar apare cineva, dar îți spuneam eu că este o persoană care se mișcă încet, o persoană pentru care banii contează, dar căruia cumva îi va fi teamă să-ți spună. Și această persoană este cea aleasă, așa spun îngerii. Acum o să te rog să te gândești la o întrebare și să vedem ce răspuns îți oferă îngerii. Au ieșit deja. Ți se spune să mergi să cauți mai multe informații în legătură cu subiectul acesta, cu persoana aceasta, să te duci să o întrebi, să vorbești. A mai ieșit un mesaj, s-a întors și chiar acum îl caut în pachet, că nu știu care e. Da. Și este un mesaj foarte important pentru cineva, atenție. Situația se îmbunătățește în acest context, da? Situația devine mult mai bună, mult mai bună. Și avem acționează, așteaptă. Poate până acum ai așteptat sau până acum totul a fost pus în așteptare, dar gata, lucrurile încep să se desfășoare într-o anumită direcție. Și ți se spune în felul următor, că nu este acum momentul potrivit, în acest moment cel puțin. Și ți se zice clar, alege o nouă direcție. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți. Iar dacă dorești, poți să apeși și butonul mulțumesc, dacă tu așa simți. De asemenea, îți mulțumesc pentru că distribui aceste videoclipuri, dar și pentru că recomanzi canalul persoanelor dragi ție. Eu îți mulțumesc frumos pentru atenție, te invit și la previziuni pe zodii, dacă ești interesat, pentru fiecare zi, pentru fiecare săptămână, pentru fiecare lună. Găsești pe celălalt canal de YouTube, ai link în primul comentariu și ce să-ți spun, îți doresc să ai parte de tot binele din lume, îți mulțumesc încă o dată că mi-ai fost alături și te invit și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. O seară sau o zi cât mai frumoasă!